Bună, dragilor, și bine ați revenit la o nouă citire. De această dată vreau să văd ce urmează pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi tu, pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie tu să știi în acest moment. Pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. De asemenea, te invit cu drag și pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun, și a început citirea cu Marea Preoteasă. Multă, cum să zic eu, foarte multă tăcere, da? Foarte mult mister. Uite, avem îndrăgostiții, Cavalerul de Spade și 2 de monede. Cineva aici e foarte determinat să facă o alegere, doar că văd aici că e ca și cum mai testează terenul. De asemenea, ce mai văd aici e vorba și despre o persoană foarte stăpână pe sine, e vorba de o persoană care știe ce își dorește. Mai văd și faptul că te afli într-un moment în care ai de luat o decizie legată de o pasiune pe care tu o ai. Poate să fie vorba despre un talent, poate să fie vorba despre o activitate pe care tu o iubești sau pur și simplu un obiect, da, pe care îl adori. Pentru alții poate să fie vorba chiar despre o relație de iubire, ceva ce aveți de hotărât. Pentru că doiul ăsta de monede mie mi-arată aici multă joacă, mi-arată multă indecizie, mai ales cu Cavalerul de Spade. Este vorba despre o decizie dură, este vorba despre o decizie clarificatoare. Doiul de monede, uite, poate să reprezinte și un echilibru, da, pe care tu îl poți avea, dar e și o perioadă de negociere, așa simt eu să-ți transmit. Pentru tine, cu Marea Preoteasă, pentru tine aici, uite, discutăm și despre faptul că te afli într-o perioadă în care vezi lucrurile diferit. Marea Preoteasă îmi spune că ești într-o perioadă în care ai multe informații, înțelegi foarte profund tot ceea ce se întâmplă în jurul tău, ai o intuiție aparte, însă, atenție, în același timp este vorba aici și despre faptul că tu ești foarte tăcut sau tăcută, foarte misterios sau misterioasă. Totuși, Marea Preoteasă îmi spune că ești într-un moment în care posibil să ai și o conexiune foarte puternică cu planul divin. Poate chiar această indecizie, da, această atitudine copilărească posibil să te facă să fii ceva mai tăcut sau mai tăcută. Hai să vedem despre ce este vorba cu Marea Preoteasă, ce vrea să zică. Și avem așa un copil mic, un drum lung și un bărbat. Posibil e să te gândești foarte serios la viitorul unei povești de iubire sau la o nouă poveste de iubire. În unele cazuri, m-aș gândi eu aici, care are legătură și cu un nou început. Da? Un nou început care este momentan poate la nivel de minte, la nivel de idee, la nivel de suflet, poate momentan cercetezi toată povestea respectivă, dar în alte cazuri simt eu că este vorba despre o distanță mare într-o relație. Fie este o distanță fizică, fiecare e în alt colț de țară sau în alt colț de lume, dar pentru alții poate să fie și o distanță la nivel energetic, adică sunteți împreună, poate locuiți împreună, dar se simte aici o oarecare distanță. Bun. Ce mai văd aici? Niște vești mai puțin plăcute legate de dragoste sau poate niște semne care ți s-au arătat sau ți se arată. Pentru casa ta avem 3-ul de cupe. Aici văd eu o primă bucurie, o primă realizare. Pentru casa ta văd și o mică petrecere. De asemenea, tot pentru casa ta poate să fie vorba și despre o mică celebrare. Nu știu, realizezi ceva important pentru sufletul tău. Hai să vedem pentru tine, pentru casa ta. Și avem așa, speranță și foarte multe sentimente și avem cartea căsătoriei. Deci pentru casa ta, nu știu, poate afli despre un cuplu nou care se formează în casa ta, în familia ta. Poate chiar tu ai o relație specială cu partenerul sau vă puneți anumite obiective împreună. Posibil și acest aspect. Uite, niște așteptări foarte mari care sunt aici. În curând, asul de bâte. În curând, poate chiar un moment pasional pe care îl ai, fie
în legătură cu partenerul, fie pentru unii asul de bâte poate să reprezinte și o idee absolut genială care vă vine și foarte mult entuziasm în modul vostru de a acționa. Tot asul de bâte poate să reprezinte și un nou proiect, ceva ce te atrage, ceva ce ți se pare interesant, dar văd aici clar și o nouă poftă de viață. În unele cazuri poate să reprezinte și o persoană nouă care apare în viața ta. Hai să vedem despre ce este vorba în curând cu asul de bâte. Avem o curte, onoruri mari și gânduri. În curând, uite, cineva care îți poate face niște complimente, cineva care îți poate spune niște vorbe bune, niște vorbe dulci. Putem să discutăm aici și despre o persoană care te poate invita undeva, iar pentru alții poate chiar un proiect sau ceva nou ce aveți voi în desfășurare începe să arate diferit, începe să vă aducă mult mai multă claritate. Și avem hoțul și fericire. Poate chiar e cineva care încearcă aici să te convingă de un anumit lucru, să negocieze cu tine. În viitor, pajul de spade, o persoană foarte curioasă, o persoană care își dorește să știe mai multe, o persoană care își dorește să facă mai multe. Tot pajul de spade poate să reprezinte și cineva care e foarte stăpân pe sine. Uite, pajul de spade poate să reprezinte și faptul că mergi să înveți ceva, să studiezi ceva. Atenție la niște bârfe, mai văd, da? Atenție la niște bârfe care pornesc dintr-o lipsă de informație. Și avem a câștiga mulți bani și o întâlnire. Deci cineva care e curios aici să te întâlnească, să faceți să faceți un proiect împreună. Poate pentru unii în viitor aici văd eu și faptul că e posibil să vă interesați mult mai mult despre ideea aceasta de bani. Cineva care are așteptări foarte mari. Mai vreau un mesaj. O schimbare avem aici. În viitor, nu știu, te interesezi aici în legătură cu o schimbare. O schimbare pentru viața ta, o schimbare pentru casa ta, o schimbare în dragoste, dar eu văd că e ceva ce are legătură și cu niște bani. Dar atenție aici, uite, la o persoană falsă, cineva care este prizonier în propria muncă, cineva care este prizonier în felul în care vede lumea. Ce nu știi tu? 7 de monede. Ce nu știi tu? Cineva aici stă și numără banii, cineva stă și își face un inventar, cineva stă și vede ce anume a reușit să strângă până acum. Dar mai văd și o persoană care e posibil să analizeze foarte mult trecutul, fie trecutul tău, fie parcursul relației, parcursul colaborării. Hai să vedem ce cu 7 ăsta de monede, că e cineva care stă și așteaptă. Ce nu știi tu? Și uite, avem călătoria, așteptările și o persoană militară. E cineva de la drum care are niște așteptări foarte mari sau cineva care așteaptă un răspuns de la tine. Poate să fie aici și o persoană care, nu știu, fie are uniformă, fie este vorba despre o persoană suspusă. E o persoană importantă, da? Poate să fie cineva de la muncă pentru unii, uite, care se interesează foarte mult de tine. Dar atenție la o persoană falsă. Deci aici e clar că aveți o persoană falsă în jurul vostru. Și avem vești mai puțin plăcute, o doamnă și un bărbat. Pot fi aici niște discuții care au loc într-o colaborare, într-un cuplu, la locul de muncă. E clar că aici sunt două persoane care poartă niște discuții foarte importante privind ideea de bani, privind ideea de creștere, de stabilitate. Ia să vedem ce zice acest oracol, ce nu știi tu.
Și avem așa, sentimente romantice, a te îndrăgosti, afecțiune, fericire, emoții. Deci poate este vorba despre cineva care te place, cineva care își dorește să se apropie mai mult de tine. Iar apoi avem așa, lichidul curajului. Încredere, curaj, intoxicație, da? Și un comportament mai puțin plăcut. Posibil aici să fie și cineva căruia este greu să renunțe la o situație toxică sau este o persoană care nu are mintea clară întotdeauna și o are așa încețoșată de tot felul de lucruri. Apoi avem schimbare, regenerare, creștere, metamorfoză, ciclu. Aici e vorba de o schimbare foarte puternică care se produce, care simt eu că are legătură cu ceva ce este iubit, ceva ce este respectat. Pentru unii poate să fie și o relație, pentru că, uite, ultima carte e familia, generații, copii, moștenitori, da? Origini. Deci este vorba aici clar despre o schimbare foarte puternică, fie legată de o relație, fie este vorba despre o schimbare foarte puternică care are legătură cu ideea aceasta de dragoste, simt eu să transmit. Dar uite, avem aici și cineva care aruncă zarurile, cineva care își asumă un risc, cineva care are o strategie. Avem distanță, legături. Pe neașteptate, regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Pe neașteptate aici este vorba despre o persoană blândă, iubitoare, răbdătoare, sensibilă. Este un bărbat fie spiritual, fie este un bărbat care vindecă, fie fizic, da, oamenii, fie vindecă sufletele lor. Este un bărbat cu o experiență din punct de vedere emoțional, deci o persoană matură din punct de vedere emoțional. Nu confundați cu vârsta biologică, da? Este din punct de vedere emoțional la o vârstă matură și de asemenea, tot pe neașteptate, poate să fie și o veste aici pe care o primiți de la un medic sau de la o persoană mai spirituală, știu eu. Hai să vedem, pentru unii poate să fie și o veste care apare de la un membru din familie cu regele de cupe, un bărbat în special. Să vedem, pe neașteptate, cineva care are gânduri de a se elibera, cineva care... omul ăsta are niște probleme foarte mari aici, da? De depresie, probleme legate de un blocaj, probleme legate de ideea de închisoare, probleme legate de ideea aceasta de retragere. Aici e vorba de un sfârșit. Cineva parcă, nu știu, trece printr-un fel de doliu emoțional. Hai să vedem ce zice acest oracol pe neașteptate. Ce-i cu omul ăsta? Da, multe mesaje au ieșit. În primul rând s-a întors anxietatea, stres, depresie, atacuri de panică. Deci e o persoană stresată, e o persoană care nu știe ce să facă. Avem încurcături, alegere, mai multe opțiuni, se întoarce la 180 de grade. Deci e cineva care se simte pur și simplu pus la pământ. Tot pe neașteptate avem mister, necunoscut, enigmă, iluzie și o întâlnire de destin, ceva ce e destinat, ceva ce e predeterminat. Pe neașteptate, nu știu, un bărbat aici foarte supărat, foarte trist, adică și cum ar avea un fel de doliu emoțional, adică e o situație ușor încurcată. Avem adicție, un atașament toxic, poate avea legătură și cu o problemă legală pe care cineva o are în jurul tău. Da? O problemă legală care, știu eu, poate să țină și de niște obiceiuri toxice. Ce o să te mire regina de bâte? Ori conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Dacă ești femeie, poate să fie vorba și despre faptul că ce o să te mire e că devii mai puternică în familie, în cercul de prieteni, la muncă, sau poate să fie, chiar dacă ești femeie, uite, dacă ești femeie, să aibă legătură aici și cu faptul că o să te mire, poate chiar
forța pe care tu o ai de a aduce glume în jurul tău, de a întreține atmosfera, de a încuraja pe ceilalți, ești persoana care aduce speranța, dar pe de altă parte, ce o să te mire poate avea legătură și cu o rivală. Da? Pentru bărbați, aici ce o să vă mire are legătură cu o femeie foarte energică, pasională, femeia aia fatală care le face pe toate, le știe pe toate. Poate, știu eu, regiunea de bâte este și tipul de femeie care face afaceri, deci poate să fie și așa ceva. Asta o să vă surprindă, dar hai să vedem despre ce este vorba. Da? Ce-i cu regina de bâte? Sau o rivală. Ei, o problemă avem aici, o problemă. Poate aveți o astfel de femeie în viața voastră și are o problemă de sănătate, da? Sau are o problemă pe suflet. Avem o problemă mică de sănătate și bani neașteptați. Ce o să te mire? Niște bani care vin către tine. O scrisoare plăcută, o veste plăcută pe care o primești. Și avem așa, un bărbat bogat, și avem două femei, o femeie bogată și încă o persoană. Ce o să te mire? Uite, o întâlnire și o propunere, poate chiar pe sfera aceasta a afacerilor. De ce nu? Muncă, ocupație și a primi un cadou. Poate să fie și o propunere legată de o colaborare. Posibil și acest lucru. Hai să vedem ce o să te mire. Wow, atenție că e important. În primul rând avem așa, o intervenție divină, un eveniment catalizator, deci ceva ce se rupe, o karmă, un eveniment supranatural, ca și cum ia foc ceva, da? Metaforic vorbind. Iar apoi avem o fostă iubire, amintiri, trecut, o flacără veche, nostalgie. Poate știu eu, e vreo iubire de prin trecut care reapare la orizont. Posibil și asta. Dar avem finanțe, probleme financiare, muncă, lucruri materiale, dar și succes. Singurătate. Poate, știu eu, să fie și un personaj care revine în viața ta. Și avem așa, prieteni, încredere, suport, loialitate. Poate surpriza are legătură cu un prieten, da? Cineva care vrea să-ți fie alături, cineva care îți dă niște sfaturi prețioase. Avem așa, semne și sincronicități. Încredere, mesaj de la univers și un mesaj, un apel telefonic, noutăți. Da? Deci aici ce o să te mire pe tine, niște discuții pe care le ai, niște discuții foarte importante, posibil cu această femeie sau într-un grup restrâns și aici avem o mască. Da? Cineva care minte. Uite, un șarpe, un regret. Aici poate să fie cineva care regretă în legătură cu niște chestiuni legale. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată, dar nu mă pot abține și cei care ați rămas alături până la final, vreau să iau un mesaj din acest oracol, în primul rând, general, să vedem ce vrea să spună, ce este foarte important. Și avem așa o scară a urca către succes. Da? Deci e clar aici o avansare, o creștere. Iar apoi avem un ulcior, timpul să cari, da? O inimă luminată. Iar la bază avem atenție la finanțele tale. Da? Deci atenție la finanțe. Mai vreau un mesaj. O cale a banilor, o cale cu bani așteaptă să o găsești. Poate să fie o nouă cale, un nou mod de a face bani. Sau pentru unii poate să fie o schimbare care ține în special și de viața privată, de ce nu? Însă avem aici un cocoș, da? O persoană arogantă, o persoană de care trebuie să te ferești.
Deci pot fi și persoane arogante aici. Vreau să iau un mesaj din acest oracol. Am întrebat totuși de ce apar aceste mesaje. Pentru a face spațiu pentru ceva mai mare, deci ție e clar aici că ți se pregătește ceva mai mare de atât, doar că e nevoie să faci spațiu în viața ta pentru ca acel ceva să intre. Mai multe mesaje. Pentru că acolo există înțelepciune pe care tu încă nu ai găsit-o. Adică poți să găsești aici și alte metode de a aborda relația, de a aborda proiectul, de a aborda locul de muncă, familia. Și mai avem încă o explicație să ți se arate ceea ce contează cu adevărat. Deci avem aici niște mesaje foarte, foarte importante. Iar la bază avem așa. Pentru că e nevoie să te muți în pace, da? Și e nevoie să faci pași mărunți. Interesant. Și mai avem din nou un mesaj foarte puternic, pentru că tu ești redirecționat către o nouă cale. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.